Dumnezeu să vă binecuvinteze și să binecuvinteze Dumnezeu această zi. Vreau să fac o salată simplă și o să am nevoie de ceapă pe care am să o călesc. Am să fierb niște paste și ardei am să le tai cubulețe. Am să folosesc și jambon. Și iaurt. Această rețetă am primit-o de la nora mea cea mai mare. Mi-a plăcut foarte mult și m-am gândit să vă împărtășesc și vouă. Ceapa o tai și o pun la călit. Am tăiat ceapa, o pun la călit și între timp o să tai ardei cubulețe. Ardeii sunt foarte mari și atunci am să pun numai doar jumătate din fiecare. Doar pentru noi fac, pentru mine și soțul meu. Și e prea mult să pun. Am spălat bine și mă apuc de tăiat. Tai ardeii. Am să iau bucătăreasă și fiecare e liber să facă cum dorește și să pună ingredientele care îi plac. Nu, așa ne place și am specificat asta întotdeauna. Noi facem că așa ne place și cred că fiecare face cum îi place. Și eu fac ca să vă dau și vă o idee. Poate vă ajut într-o zi cu o idee de a face o masă bună. Așa, am tăiat ardeii. Sunt tăiați. Tai jambonul. Tai și jambonul cubulețe. Așa, am tăiat cubulețe. Am să le pun peste ardei. Între timp am pus apă ca să fiarbă și să fie paste. Fusile ar fi fost pastele ideale, dar acum eu astea le am la îndemână. Voi puteți pune de care doriți. Între timp ceapa se călește. Să fie sticloasă, cam așa. Ceapa este călită. O pun peste ardei tăiați mărunt și pun condimentele. Și am ținut să vă spun acum de condimente ca să știu precis că mă urmăriți până în final. Este vegeta. Voi, după cum am spus, voi puteți pune altceva, dar eu am să pun vegeta, oregano, așa, un pic de boia, așa, și am să pun și o mazăre, o conservă mică de mazăre, 200 de grame scrie. O trebuie să gust mazărea, că am pățit când nu a fost chiar foarte bună. Și ingredientele astea am să le amestec bine. Acum că este amestecat bine, am să pun și iaurt. Simplu. Am pus iaurtul, le amestec. Dacă considerați că trebuie mai mult sau puteți pune altceva,
Eu așa am fost servită și mi-a plăcut foarte mult și am zis că să repet rețeta și să vă arăt și vouă. Am și gustat, este perfectă și pastele sunt certe, acum am să le pun și pastele. Punem pastele. Așa. Așa, amestecăm bine. Și preparatul este gata pentru servit. Uitați!